Salutare, prieteni, bine v-am găsit la GSP Live, ediție specială, ediție de Conference League. Toate cele patru echipe românești care ne reprezintă în Conference League joacă acum, două dintre ele joacă acum, alte două urmează să intre și ele în scenă pe parcursul acestei serii. Acum, în minutul 71, Urartu, Farul Constanța, 2-2. Vești ceva mai bune, scor de calificare în acest moment pentru Farul. Armenii au condus cu 2-0, a fost o situație destul de grea pentru trupa lui Gică Hagi, dar au revenit constanțenii rapid și au egalat. În acest moment au un avantaj de un gol la general și sunt calificați. Se joacă de la această oră, minutul 33, și la Sfântul Gheorghe, Șep și ÇSKA Sofia. Este deja 1-0. Cosmin Matei a deschis scorul din lovitura de la 11 metri. De la ora 9 avem Adana Demirspor, CFR Cluj, și de la ora 21:30 de minute avem confruntarea dintre FCSB și ÇSKA 1948. Vă vom ține la curent, o să discutăm despre toate aceste partide. Avem multe de discutat. Suntem aici în studio, alături de domn profesor Grigore Sichitiu. Salutare, bună seara! Bună seara! Și în legătură directă cu noi, prin Skype, direct din Portugalia, Geraldo Alves. Salutare, Geraldo! Salut, salut din Portugalia! Ce faci? Hai să începem cu tine, că uite, ești acolo, ești oaspetele nostru de peste mări și țări. Zine cum ești tu. Cum ești în perioada asta? Sunt bine. În momentul ăsta am terminat licența B de antrenor, în sfârșit. Și abia aștept să întorc în România, unde pot încerc să profesez. Cu licența asta B, ce poți să faci prin România? Să fii antrenor secund, nu? Secund la divizia, la prima ligă, iată. Da, și copii și juniori, dar pentru asta am vrut mai mult. Uite, chiar acum ocazie imensă ratată de Farul, chiar că ar fi risipit emoțiile, din când în când o să vă mai întrerup sau o să ne mai întrerupem pentru că mai facem niște update-uri de scor, o ratare foarte mare. Cred că Artean a fost cel care n-a reușit să tragă mai bine, a respins de pe linia porții un jucător al armenilor. Foarte bine, sunt vești bune, Gerard, înseamnă că intri cumva în circuit dacă ai reușit cu licența asta. Bă, te vom aștepta și pe tine, mai ales că știi cum e, fotbalul nostru pare că e plin de secunzi, dar măcar tu ești un secund pe bune, știi, nu ești un principal care să aibă nevoie de o acoperire. Avem secunzi pe post de principal. Da, da. Tu ai putea să fii... Da, să e o problemă, da. Bun, domnule Sichitiu, cum vedeți meciurile astea? Am tremurat ceva și încă mai tremurăm cu Farul. Ar așa, per total, ce așteptări aveți de la seara asta? Ne ducem cu câte echipe? Eu sper măcar două, dacă nu trei. Dacă Farul s-a trezit și mă bucur foarte mult pentru că prima repriză a fost într-adevăr jalnică. A doua, mă bucur că au reușit de la 2-0 să revină și să facă 2-2. E o stare de spirit care ne dă speranțe. Mai sunt cam 15 minute, cred eu, cu prelungiri, ca într-adevăr să putem să obținem o calificare nesperată și... Cam vreo 20 de minute. Să sperăm că am văzut ocazia lui Artean, să sperăm că vor continua să joace mai bine decât o echipă care, după părerea mea, este super modestă. Să sperăm că fotbalul nostru, care într-adevăr este reprezentat în cea mai mare parte de jucători români, și asta contează extraordinar, ca să se impună, să treacă, să meargă încă un tur, ceea ce pentru acei jucători tineri ar însemna un plus de valoare și de apreciere. Totul este legat de aceste 20 de minute la care, într-adevăr, să confirme primele 20 de minute. Eu nu am văzut, eram pe drum, dar mă bucur că de la 2-0 se revii la 2-2. Este o stare de spirit și un joc care ne dă speranțe. Bun. Geraldo, înainte să începem așa să luăm pulsul înaintea și celorlaltor două partide, zi-mi cum vezi tu, cum ți-au părut că au arătat echipele românești după meciul tur? Bănuiesc că poate nu prea ai apucat să te uiți și acum la aceste prime partide, că ai așteptat să intri în legătură cu noi, dar ai putut să-ți faci o idee măcar după primele partide. Ce impresie ți-au lăsat echipele noastre? Adevărat, cred că așteptam un pic mai mult. Credeam că Farul putea să faci mult mai mult. Cred că a terminat foarte bine campionatul anul trecut și
și nu avea atâtea dificultăți care au avut. Credeam că cu Sheriff putea să fac mult mai mult, pentru că eu cred că există calitate de echipa Sheriff. A fost făcută din numai jucători străini și pe partea de individual, nu prea ca echipă. Dar până la sfârșit asta a făcut diferență și au trecut ei. De rest, sper că echipele românești să facă o figură bună, să intre măcar în grupele, pentru că avem nevoie să arătăm valoare care există și nu numai de jucători, și de antrenori. Că în momentul de față nu prea multe antrenori au oportunitate să aibă o continuitate în fotbal românesc și cred că dacă există un pic de răbdare poate să faci mult mai mult. Bun, uite, o să te întreb pe tine și apoi lăsăm pe domnul Sechitiu să intre într-o analiză așa mai profundă. Noi vorbeam și la emisiunea de dimineață, dar și în general, așa că avem șanse cam cu șanse foarte mari cu trei echipe să mergem mai departe. Toată lumea se gândea aici la Farul, la FCSB și la Șepși. Și era așa un semn de întrebare, pentru că e și numele mai important, adversarul mai puternic, la CFR Cluj. Îi vezi tu capabil să facă o evoluție bună în Turcia, acolo cu Adana Demirspor? Eu cred că da. Eu cred că în fotbal se vede și în favoare și împotrivă. Se vede echipa ca aproape... Noi nu cunoaștem foarte bine cum e Urartu și face problema la Farul, unde pentru mine cred că valoric suntem peste. Și cred că CFR o să facă o figură foarte bună și poate să facă o surpriză, pentru că în momentul ăsta toate presiune e din partea turci și CFR nu poate fi un outsider în momentul ăsta și asta poate să fie un atu pentru echipa română. Domnule Sichitiu, e bine pentru fotbalul românesc și pentru echipele noastre când suntem din postura asta de outsider? Pare că ne place mai mult decât postura în care suntem noi favoriți și trebuie noi să dictăm ritmul. CFR Cluj va fi, deși are mulți jucători străini în lot, dar va fi exact așa cum ne place nouă românilor, să nu fie chiar favorită și poate să producă așa surprize. Cum vedeți meciul ăsta? Este un meci în care noua echipa CFR-ului, pentru că este efectiv cu foarte multe schimbări, au plecat foarte mulți jucători consacrați care au câștigat campionate și care au avut și evoluții bune în cumpele europene. Acum această nouă echipă, am văzut meciul și mie mi s-a părut un meci foarte echilibrat. Din punctul ăsta de vedere, Adana, normal că pleacă favorită, având în vedere că joacă și acasă, vine cu un rezultat de egalitate în deplasare și au avut și multe ocazii de gol. Deci, din punctul ăsta de vedere, m-aș bucura ca o echipă cu foarte multe rezultate în ultimii ani și în cupele europene să se impună. Adana e prima dată când apare pe scena cupelor europene, da? Deci este o echipă care are foarte mulți jucători străini și cu nume și să sperăm că de data aceasta Mandorlin va reuși să găsească starea de spirit. M-am mirat puțin de declarațiile lui în care a zis că putem să jucăm de la egal la egal. Apropo de declarații, hai să mergem și să-l ascultăm pe Andreea Mandorini, antrenorul celor de la CFR Cluj, cu declarații înaintea duelului cu Adana Demirspor, apoi ne întoarcem și continuăm discuția aici în studio. Partita, come ha detto Carlo, difficile. Abbiamo fatto buon risultato, abbiamo visto qualità di squadra di Adana. È partita difficile, però credo aperta, perché abbiamo dimostrato di poter giocare non alla pari, però insomma, di rendere vita difficile ad Adana, che è un club molto importante, quindi siamo qua pieni di fiducia e domani vedremo. Sì, come è stata la prima partita ufficiale della Adana Demirspor, la prima che abbiamo giocato? È stato difficile analizzare la squadra senza immagini concrete. E cosa ti ha sorpreso di più della tattica della Adana Demirspor? Sì, è vero, è stato difficile avere riferimenti su Adana, perché aveva fatto solo due partite amichevoli, quindi per noi è stato molto molto difficile. Abbiamo lavorato più sulle qualità caratteristiche dei giocatori, poi
è cambiato allenatore, Kluivert ha modo suo di giocare, di interpretare, e quindi abbiamo, io credo che siamo stati anche bravi a capire come loro giocano. Bun, l-am ascultat pe Andrea Mandorini, antrenorul celor de la CFR Cluj, cu declarații înaintea confruntării dificile pe care o avea CFR Cluj în Turcia. 1-1 a fost rezultatul tur. În acest moment, minutul 81, face minutul și scorul, da. Apropo de emisiunile frumoase din trecut. 1-1, da. Minutul 81, 2-2, pardon, Urartu cu Farul Constanța, a rezultat decalificarea, așa cum am mai spus, pentru constanțeni. În tur, Farul a reușit să câștige cu 3-2, gol marcat în prelungiri, iată cât de mult a contat acel gol înscris de Larie în minutul 94, cred. Iar dincolo, aproape de pauză, minutul 43, Șepșii continuă să conducă cu 1-0 pe CSKA Sofia. Geraldo, uite, spuneai tu de Farul că te așteptai la mai mult și noi, evident, ne așteptam. Am văzut o primă repriză foarte, foarte slabă, dar am văzut-o pe Farul cu foarte multe probleme. Te așteptai ca după ce a câștigat campionatul echipa lui Gică Hagi să înceapă atât de rău, nu știu, să încălzească motoarele atât de rău în acest sezon, mai ales că știau că așa e fotbalul românesc, nu prea te mai duce direct în grupe, ai multe preliminarii de jucat, trebuia să fii apt mai devreme în competiție încă din vară, te așteptai să fie atât de slab startul pentru Farul? Adevărat, nu m-am așteptat, cum am zis, era cu încredere că putea să fac un startul foarte bun și știu că Mr. Hagi are grijă și preocupație de a pregăti foarte bine echipele. Și cum am mult timp, dar poate emoție de jucători foarte tineri când joacă în competiție în europeană a avut un cuvânt de spus. Din păcate, l-a costat poate un sezon, pentru că să intra într-un cu asemenea echipă, cu echipa așa de tânări în Champions League, era incredibil de bine. Domnule Sichitiu, care ar fi explicațiile pentru startul ăsta greoi și foarte greoi al lui Hagi și al Farului? Domnule, nu e prima dată când eu îl înțeleg pe Gică și revin ce, cu declarația lui. El spunea mereu, o echipă care are un buget de 2 milioane jumate, 3 milioane, te aștepți ca să facă rezultate deosebite în Champions League? Nu, e categoric. El mereu spune, dați-mi bani și vă fac echipă. Dar cu acei jucători care, nu-i prima dată, ei sunt al treilea an care joacă în cupe europene, da? Al treilea an. De fiecare dată în deplasare, Faro a avut probleme. Deci modul lor de a juca, și pe mine m-a surprins, pentru că în campionat au fost o echipă care mereu au stat în primele locuri și care a avut constanță în evoluții. Deci noi cu noi, iată că într-adevăr arătăm bine. Noi când ne ducem afară și iertați-mă, asta ne încurcă, mai ales că am întâlnit niște echipe din lumea a treia. Eu sper că noi să măcar să avem pretenție să fim în lumea a doua, că de fapt și noi jucăm în competiția a treia europeană. Deci din punctul ăsta de vedere m-a surprins lipsa de personalitatea jucătorilor la un asemenea nivel, pentru că toți jucătorii își doresc să joace afară, își doresc ca într-adevăr să câștige și să meargă la echipe bune. Aceste meciuri sunt meciuri de test. Aceste meciuri sunt atâția scouteri care vin ca să-i vadă, ca să poată să-și aleagă jucători. Aici ar trebui să vedem versiunea bună a lor. Exact, adică să-și depășească nivelul din campionatul intern. Din păcate, iată că doar acum, primele 20-25 de minute în a doua repriză, Farul a fost o echipă care, cu această echipă modestă, Urartu, da, a reușit ca să înscrie două goluri de la 2-0. Deci a avut o stare de spirit și un moment bun de joc pe care ei l-au arătat de atâtea ori. Au avut aceeași situație cu FCSB și au reușit să întoarcă și să câștige campionatul. Deci din punctul ăsta de vedere, cred că nouă, pe lângă faptul că avem nevoie de personalitate, de mai mult și mai mult tupeu în joc, pentru că primul care a reacționat extrem de dur a fost Hagi. Și care a spus că
Da, exact, niciodată eu nu l-am auzit pe Hagi vorbind atât de dur față de jucătorii nici lui. Nici n-avea cum, mai ales după returul exact, de eliminarea cu Șerif. Exact, exact asta. Și de asta m-a surprins, pentru că înseamnă că el și-a dat seama că acești jucători, la nivel internațional, cât el de modest, nu s-au putut impune. Și asta este un lucru trist pentru jucătorii noștri. Asta a fost un semn important și mare de întrebare. Domnilor, haideți să vedem și ce a mai spus Muhar, un fotbalist important al celor de la CFR Cluj. Apoi ne întoarcem aici pentru că vedem și echipa de start a CFR-ului. Ne apropiem de startul partidei din Turcia. Revenim în studio imediat. We are expecting very hard match. We see their power in the first match, their individual quality, and we are really glad that we can play against these players, that we can experience this game, experience this atmosphere in Turkey, and yes, we cannot wait the match. If I'm not mistaken, before you played in Turkey also in the past, and now you came back as a rival in Turkey to play. What are your emotions about it? Yeah, it's really nice to be back, and I really like your culture, your hotels, your country, everything here, and I feel here like home. I was playing in Kayserispor, and they really welcomed me like home, like a family, so I'm really happy to feel that this atmosphere again in Turkey. You know, as a player, you can say something about the climate that we have in Adana, because it's a little bit different than the other places. It's a little bit hot, and what type of effect will have on the players this kind of atmosphere that you have in Turkey? Yeah, it's very hard to play on when it's humidity that high and when it's hot, but yes, you need to have tactic, you need to run smarter, you know what you need to do on your pitch, and if you're smart you can put this on the normal level. Bun, am revenit în direct, l-am ascultat pe Muhar. Haideți să vedem, domnilor, și echipa de start a celor de la CFR Cluj, dar înainte de asta facem rapid și o scurtă intervenție. Minutul 87, Urartu Faro 2-2, final de primă repriză, Șep și CSKA Sofia 1-0. Suntem în cărți, asta este bine, deși acum, uite, o ocazie periculoasă pentru cei de la Urartu, din nou corner. Trăim cam periculos, măcar este bine că avem cumva acum plasa asta de prelungire, avem un gol în față pentru cei de la Farul, în cazul în care, bine, nu ne dorim asta, în cazul în care primim gol, meciul ar merge în prelungiri. V-ați mai uitat, domnule Sechitiu, sunt emoții puternice categoric, aici? Categoric. Sperăm să se organizeze bine defensiv și să reușim să trecem aceste câteva minute care sunt hotărătoare pentru calificare. Bun, haideți să vedem și echipa de start, așa cum am spus, acelor de la CFR Cluj. În tur a fost 1-1. Scufet nu mai este evident portarul celor de la CFR Cluj. Sava în poartă, Brown, Collinger, ok, cred că avem chiar o echipă bună, nu cred că e asta echipa de start, pare o echipă cumva din sezonul trecut, dar o să corectăm imediat și asta între timp. Parcă am scăpat de emoția asta, s-a dat un fault în atac, clasic ca în România, mai scăpăm de la cornere cu faulturile astea în atac. În momentul în care o să avem și echipa de start bună a celor de la CFR Cluj, o să o și citim. E din nou, apropo de echipa de start, Gerardo, încep cu tine. Mandorlini a schimbat sistemul de joc la CFR Cluj, asta a fost prima schimbare. 3-5-2 s-a transformat echipa, deși teoretic pare că ți-ai mai asigurat așa lucrurile în apărare. Totuși CFR Cluj în 3-5-2 ăsta a jucat bine și pe plan ofensiv. Tu acum, proaspăt antrenor cu licența B, cam ce sistem preferi tu? Și evident, legând asta de discuția despre CFR Cluj, evident, cu nou sistem de joc. Depinde care jucători le ai. Eu cred că... Bravo, young coach, bravo. Faci sistemul în funcție de ce materiale ai. Asta a fost un test, am vrut să vedem dacă vei răspunde corect, că domnul Sichitiu... Se vede, eu am adus școala de antrenor și am fost primul director al școlii de antrenor. Să știi că îmi dai speranțe că, într-adevăr, este un răspuns profesionist și exact pentru viitoarea ta meserie. Mulțumesc. Bravo. Eu sunt un foarte adept de un 4-3-3. Îmi place, am jucat de multe ore. Eu cred că domnul Mandrolin a vrut să schimb din cauza, cum am zis, din cauza jucătorilor care le are. Au trei fundași centrali care le dau mai mare siguranță.
dar au și jucători de benzi. Am văzut că la meciul de acasă au jucat Camora câteodată, am jucat și cu Mania, altădată a jucat cu, am văzut că cu Carnichi. Atunci depinde, eu cred că există o fază mai mare de a apăra rezultat și după niște contraatac să se descurcă cu cine în față. În față au jucat cu Yeboah, că la început nu a jucat, a jucat Bentecur, dar din cauza că Yeboah a dat 2-3 goluri, cred că începe meciul ăsta. Hai să vedem și echipa de start în timp ce vorbim, Geraldo. Avem acum și confirmarea, echipa care trebuie într-un sistem de 5-3-2 e dat pe site-ul UEFA. O avem? Sau? Bun, hai să vedem, o citesc eu repede pentru că avem... știi cum e? Nu vrem să le dăm chiar turcilor. Dacă s-ar uita și ei acum la noi, n-ar putea să vadă echipa, deși evident o au încă pe foaia de joc. Sava în poartă, Krestić, Muhar și Aieti. Iată, apropo de Muhar, el este mijlocaș central. Ar putea să fie aici surpriza lui Mandorlini. Apare, cel puțin în formula oferită, apare în zona de fundaș central. Denis Alibeg rezolvă în sfârșit între timp calificarea pentru Farul. A risipit emoțiile, minutul 90 plus 2, 3-2 pentru Farul Constanța. Oricum era bine și 2-2, dar acum e cam gata în proporție de 99%. Farul merge în turul 3, dar a tremurat serios. A fost 2-0, să nu uităm, pentru Urartu, o echipă care avea 72% posesia la pauză, deci cam atât de rău a arătat jocul lui Gică Hagi în prima repriză. Hagi a și făcut două modificări, supărat evident de modul în care arătau lucrurile. Denis Alibek în sfârșit a ieșit la rampă, a făcut lucruri bune și a tras echipa după el. Practic asta s-a așteptat să facă Denis Alibek și în celelalte partide, dar s-a încălzit mai greu. O finalizare clasică a intrat în careu, a întors un adversar și a șutat la colțul lung. 3-2 pentru Farul. Haideți să revenim la CFR Cluj, că uite, e cam un făcut, nu putem să citim echipa CFR-ului, se întâmplă lucruri, dar asta e un semn bun, poate că cine știe, înseamnă că va fi acolo o luptă puternică de calificare. Sava în poartă, așa cum am spus, Krestić, Muhar și Aieti, cei trei fundași centrali, Mogoș, Zvec, Avunu, Krasniqi și Camora la mijlocul terenului, Yeboah și Bârligea în atac. Un 3-5-2 mai degrabă pe faza de atac, cel mai probabil un 5-3-2 sau chiar un 5-4-1 pe zona defensivă. Domnule Sichitiu, încep cu dumneavoastră și apoi lăsăm și proaspătul antrenor să concretizeze. Da. Cum vi se pare că arată CFR Cluj? Deci, domnule, în primul rând aș vrea să vă spun că esențială este dinamica jucătorilor în cadrul sistemului pe care tu îl alegi. Sunt convins că Mandorlini a analizat, având în vedere primul meci, a analizat raporturile de adversitate și punctele forte și punctele slabe ale lui Adana. De aceea, alegerea acestei așezări, să sperăm că îi va da posibilitate și este un mod foarte pozitiv de a gândi ca, într-adevăr, să aibă resurse să înscrie el acasă făcând meci nul. Deci nu poate să mai joace la meci nul în deplasare, trebuie neapărat sau, mă rog, doar dacă ar fi sigur că îi duce până în prelungire. Deci neapărat el se gândește ca să câștige. Pentru că dacă nu te așezi ca, într-adevăr, din dinamica sistemului să poți să ajungi să înscrii, atunci și aștepți numai să nu primești gol, atunci este foarte riscant. Pentru că, din ce am văzut eu pe Adana, este o echipă cu valențe ofensive și jucătorii lor sunt jucători care au ajuns foarte ușor în zona careului ca să finalizeze. Da, pericolele lor vin de acolo pentru că au jucători importați în zona de exact. De atac. Și atunci acest sistem de joc, să sperăm că îi dă posibilitatea ca, într-adevăr, să aibă un balans între apărare, ceea ce tânărul antrenor a fost capo, așa, și modul în care și trimite jucătorii să susțină faza de atac. Pentru că jucând numai un contraatac cu 1-2, cu 2-3 jucători este foarte puțin. Trebuie neapărat ca să ai în zona careului mai mulți jucători care să poată să finalizeze. Geraldo, așa cum vorbeam când am prezentat echipa, Muhar, deși el este un mijlocaș central în mod evident, este
pus cel puțin în așezarea asta oferită de pe foaia de joc a celor de la CFR Cluj, este pus în zona fundașilor centrali. Ar putea să fie, o să ne lămurim evident imediat cum va începe partida, dar ar putea să fie practic și o variantă în care CFR Cluj n-ar juca în sistemul acesta cu trei fundași centrali și ar folosi o linie de patru cu Muhar, evident, urcat la mijlocul terenului, sau poate chiar, cine știe, Muhar poate îndeplini și rolul ăsta. Cum crezi tu? Crezi că e mai degrabă va fi o apărare în patru sau e improvizație cu Muhar acolo, poate juca, e mai ușor să treci din mijlocaș defensiv în fundaș în linie de trei? Depinde, cum am zis, o să fie ceva foarte mobil. Poate, noi zicem că de obicei când apare, chiar apare sistema. Adică când te așezezi în momentul de apărare. Dar când tu ataci, după se schimbă un pic. Fundaș lateral poate să urci în teren, deja nu sunt pe partea de apărare, sunt de mijlocaș. Și de obicei se vede foarte mult fundaș central care rămâne în mijloc, să urcă și face al treilea om pe mijloc de teren. Eu cred că, în primul rând, domnul Mandrolin, ca un italian, se pregătește partea de apărare și încearcă cât de poate să sperie turci. Și dacă vede că cu armele noastre nu putem să scriem, să măcar să mergem la prelungire și la penalti. Bun, pe repede înainte și echipa celor de la Adana, Karacic în poartă, Svensson, Gravion, Güler, Rodriguez, linia de 4 de apărare, Stamburi și Agbaba, mijlocaș și defensiv, Yusuf San, Belanda, Quintola în spatele lui, în Ndiaye, antrenor este Patrick Kluivert. Domnule Sichitiu, spuneați că v-am mirat un pic, așa că a zis Mandolini, că jucăm sau că am jucat de la egal la egal. E un plus atât de mare pentru Adana și înaintea returului ăsta? Adică CFR Cluj ar trebui cumva să se autodepășească pentru a obține calificarea sau totuși nu-i vedeți chiar atât de departe de CFR pe cei de la Adana? Nu, categoric nu-i văd că ar fi sigur favoriți și CFR-ul are valențele și valorile lor, dar primul lucru care sper că italianul și l-a calculat foarte bine este că el știe sigur că, având în vedere valorile de atac ale jucătorilor turci de Adana, atunci el trebuie el nu poate să joace la 0-0, adică nu poate să joace pentru meci egal. Și și-a făcut jocul de așa natură încât să se gândească că trebuie să înscrie. Este o gândire care, într-adevăr, îl ajută ca să înscrie. Că dacă el înscrie, dacă CFR înscrie primii, atunci, într-adevăr, sunt mari șanse să se califice. Și asta, eu așa sper ca jucătorii noștri să se depășească. Iată cum astăzi Faru este ca și calificat, mai sunt 2 minute, de la 2-0 pentru adversar să reușești să faci 3-2 este un lucru care arată că echipa are încredere, că echipa are posibilități ca să revină de la orice rezultat. Bravo lui Hagi și bravo celor jucătorilor care au reușit să întoarcă acest rezultat, care după prima repriză nu ne dea nicio speranță. Le place să revină de la 0-2 celor de la Faro, așa au câștigat campionatul. S-au antrenat cu FCSB-ul. Da, așa au câștigat campionatul, vedeți, așa trebuia să joace cu Șerif. Trebuia să-i lase să facă 2-0 și de atunci să poate să scrie. Da, nu totdeauna fotbalul este imprevizibil, așa că să sperăm că... Bun, așteptăm finalul de meci, probabil cam un minut așa o mai desparte pe farul de calificarea în turul 3 preliminar. Șepși a intrat la pauză, așa cum am spus, cu avantaj 1-0, 3-0 la general și acolo lucrurile par sunt foarte rezolvate. Mult mai clare și nu cred că se mai poate întâmpla ceva. Acum trebuie să înceapă și meciul CFR-ului de la ora 21, Adana Demirspor CFR Cluj, în timp ce de la ora 21 și 30 de minute avem partea dintre FCSB și CSKA 1948. O să ne concentrăm discuția și pe această partidă, evident, așteptam cumva să se finalizeze partida Farului, să înceapă și
jocul CFR-ului, le-am luat puțin cronologic, dar până când se termină meciul Farului, Geraldo, încep cu tine, FCSB, cum ți s-a părut? S-a terminat, deci Farul e calificat. S-a terminat, asta este vestea bună, prima veste bună din această seară. Am rezolvat, i-am calificat, dacă nu eram aici nu s-ar fi întâmplat lucrul ăsta. Noi am pus umărul serios, da. Așteptăm și primele de la prin Constanța. Prin telepatie, da. Da, da, da. În acest moment Farul a câștigat cu 3-2, de două ori 3-2, iată 6-4 la general, are nevoie de calificări spectaculoase Gică Hagi. Farul o va înfrunta în turul 3 preliminar din Conference League pe Flora Tallinn, campioana Estoniei. O să vedem cum va fi meciul ăla, pentru că nici nu poți să mai zici mare lucru. Dacă am tremurat așa cu Urartu, o să vedem cum va mai fi și cu Flora Tallinn. E bine măcar că ne-am calificat. Până la urmă lucrurile astea rămân, deși chinuiala asta e un pic deranjantă, dar măcar e bine măcar că ne-am calificat. Măcar am câștigat puțină experiență și e prima dată în care Farul în cupe europene au bătut doar o echipă din Luxemburg, dacă mi-aduc aminte. Da, prima și prima dată, prima dată a câștigat un meci în Luxemburg. Iată că acum este a doua oară în care Farul câștigă un meci de calificare. Atunci a fost un meci oarecare, care nu era decisiv. De data asta a fost un meci de calificare și că Farul a câștigat. Să sperăm că s-a învățat la victorii. Să sperăm. Bun, facem ușor trecerea, așa cum am spus, cu discuția și către FCSB. Încep cu tine, Geraldo. Cum ți s-a părut FCSB și în acest start de sezon, dacă ai apucat să-i urmărești, dar special dacă ai văzut meciul tur 1-0 la Sofia, cu CSK-ul mai puțin susținut de suporteri, un stadion mare și gol, dar o victorie la limită cu un adversar slab. Au fost nemulțumiți Gigi Becali și Mihai Stoica pe atitudinea jucătorilor, voiau mai mult. Crezi că e rost de surprize în seara asta pe Arcul de Triumf, se va juca cu stadionul fără spectatori? Crezi că e rost de surprize sau FCSB n-a trebuit să aibă nicio emoție? Știți că meciul de în cupă europeană sunt mereu grele. Dar eu cred că nu trebuie să se sperie, pentru că eu cred că și jucătorii vreau foarte mult să se califice, să continue să arate prestațiile bune în Europa. FCSB, eu cred că de anii trecuți a arătat mult mai bine. Eu cred că de 5 ani nu au început așa de bine campionatul, cu echipa foarte echilibrată de toate puncte de vedere. Se vede că și pe bancă au jucători de mare, mare valoare și cu orice schimbare se schimbă și jocul spre bine. Nu cred că va avea așa de mare emoție, pentru că, cum am zis, e o chestie de timp. A avut emoție pentru că văd că sunt mulți jucători de mare valoare care vrea meci de miză, de vrei suporteri, vrei tensiune, și câteodată când nu ai spectatori te aduci în altă parte. Partea mentală este cea mai grea. Noi de obicei vorbeam când jucam cu echipa mai mici și așa, nu este mult mai greu pentru antrenori să face jucătorii să fie mobilizați. Și ce mai greu e nimicul al jucătorului, e propriul jucător. Bun, domnule Sichitiu, nu vă dau acum cuvântul, pentru că vreau să mergem la Arcul de Triumf, să intrăm puțin în febra meciului, chiar dacă se joacă fără spectatori, trebuie să ne familiarizăm așa cu decorul. Mergem să-l ascultăm pe Vlad Nedelea, apoi revenim în studio. Bună seara, Alberto, îi salut și pe invitații tăi. Avem 4 echipe în turul 2 al Conference League, sperăm ca la finalul acestei zile să mergem mai departe cu măcar 3 dintre ele, dacă nu chiar toate 4. Noi ne aflăm acum la stadionul Arcul de Triumf, unde în scurt timp va începe partida dintre FCSB și CSKA 1948. Acum o săptămână la Sofia, FCSB s-a impus cu 1-0, fără să aibă un joc strălucit, spunea și Florinel Coman, cât se poate de sincer, că echipa n-a strălucit, nu a arătat deloc bine, dar cu toate astea s-a câștigat și o putea face mult mai clar. Acum s-a întors acasă pe Arcul de Triumf, nu va juca pe arena națională, nu va juca nici în Ghencea. O face pe un stadion mic care va fi de această dată gol. Asta pentru că FCSB încă are parte de sancțiuni după acel meci cu West Ham din grupele Conference League de anul trecut. Suferă și nu va avea de partea ei suporterii, nici măcar acei 6.000 pe care i-a avut la meciul cu Dinamo. FCSB e nevoită să joace cu porțile închise, doar cu 20 de VIP-uri, pentru că atâta îți permite UEFA
să aduci la stadion într-o astfel de situație. Am văzut echipa de start, sunt surprize la FCSB. Nu joacă Vlad Chiriche, ești titular cu Oțelul, este folosit din nou Haruț pe acel post. Apare în echipa de start Valentin Crețu, pentru că nu este folosit Pantea, titularul de drept din ultima perioadă de la FCSB. Sunt câteva schimbări la FCSB, sperăm că Elias Haralambu și Mihai Pintilie au ales corect până la urmă și FCSB va obține calificarea în turul 3 preliminar, unde au așteptat cei drept un adversar mult mai greu. Atât de la Arcul de Triunf. Bun, mulțumim Vlad pentru informațiile de dinaintea partidei între FCSB și TSK 1948. O să vedem imediat și echipa de start a celor de la FCSB. Domnule Sichitiu, rămăsesem să vă dau pasa asta de gol asistul. Cum vi s-a părut FCSB cu totul așa ca imagine, atât în startul ăsta de sezon, cât și mai aplicat în meciul tur cu TSK 1948? Deci, vreau să remarc observația invitatului nostru, care a spus că e pentru prima dată când FCSB începe un start de campionat cu în forță și cu rezultate foarte, foarte bune, atât în campionat cât și în deplasare, chiar dacă n-a câștigat jucând foarte bine cu CSKA la Sofia, dar a reușit să câștige meciul. Ceea ce pe mine mă surprinde este că foarte mult s-a discutat de meciul cu CFR care vine. Ori la ora actuală, după cum spune Sean, cel mai greu meci e primul. Deci trebuie să se concentreze. E foarte bine. Am pregătit și eu foarte multe meciuri în cupele continentale, atât în Europa cât și în Asia și Africa. Și de fiecare dată cel mai mult ne-am concentrat pe primul meci. Pentru că 1-0, fotbalul are totdeauna surprizele lui și n-ar trebui, bine că îl ține pe Chiricheș, care încă nu este prea pregătit total, Pantea și așa mai departe, dar este totuși un meci la care încă nu l-au câștigat. Chiar declarația lui Gigi mi s-a părut destul de hazardată. Meciul cu Bulgaria e câștigat. Dom'le, înainte de meci nimeni nu știe rezultatul. De aceea ar fi bine să fie prudent și mai ales că o asemenea declarație poate să relaxeze jucătorii. Să spună dacă antrenorul nostru principal, că el este antrenorul principal, a spus că avem meciul câștigat, acum hai să mergem la plimbare. Ori din punctul ăsta de vedere, nimeni nu știe rezultatul dinainte. Eu sper că văzând și evoluția bulgarilor, este o diferență de valoare între cele două echipe, mai ales cum joacă acum FCSB și cum au jucat bulgarii. Dar există acea axiomă, niciodată două meciuri nu seamănă. Deci poate să apară, iată, farul, prima repriză a fost de negre cunoscut, a doua repriză s-au calificat. Vedeți cât de imprevizibil este acest joc. Hai să vedem și echipa de start a celor de la FCSB. Târnovanu în poartă, Crețu, Daua, Haruț și Radunović, Olaru, Djokovic și Șut, Miculescu, Companio și Florinel Coman. Te întreb pe tine, Geraldo, cum ți se pare că arată această variantă a celor de la FCSB? Așa cum a spus și Vlad Nedela de acolo, de la stadion, sunt ceva modificări. Crețu, care apare în echipa de start, la fel și Haruț, care ia locul lui Chiricheș. Momentan nu poate să ducă, e clar, Vlad Chiricheș, meciuri atât de apropiate. Cum ți se pare ție că arată echipa de start? Pe Haruț se înțelege, pe Crețu nu prea, pentru că Pantea facea a patru meciul care continua și merge bine. Și cum am zis, de rest, e o echipă foarte echilibrată, o echipă care chiar are multe unde a schimba și același sistem de joc și unde calitate este bună. Nu joacă Băluță, dar joacă Campaniu, nu joacă Popescu, joacă Miculescu, adică există valoare și oricine care poate schimba, cred că poate da același randament. În partea de apărare, asta am zis. Eu, de obicei, nu sunt un antrenor care mă place foarte mult să schimb partea aceasta, atunci e un pic mai greu. Dar, cum am zis, vorbind de un
de o echipă unde deja există un advans de 1-0 și s-a văzut că au multe debilități, poate să dai mai mult ritmul alți jucători care nu au jucat de multe, multe ori. Bun, domnule Sichitiu, e clar că, nu știu, sau așa e impresia mea, nu știu dacă asta e impresia și noastră, că totuși FCSB se gândește și la meciul cu CFR Cluj, adică a fost, așa cum a zis Gigi Becali, ok, e o echipă care arată bine, adică n-au băgat chiar rezervele acum, nu putem să spunem asta, dar categoric. Sunt câteva absențe care te fac să te gândești că sunt și cu gândul la meciul ăla. În primul rând, dacă nu ar fi discutat de ele, ar fi fost mult mai prudent. Pentru că dând în presă modul lor de a gândi, începând cu antrenorul principal, că meciul e deja câștigat și că nu ne facem probleme, este deja un lucru care nu trebuie să-i subestimez, pentru că, repet, o asemenea anticipare deocamdată nu s-a adeverit decât dacă există o diferență foarte mare. Există o diferență pe care am văzut-o între FCSB și CSKA, dar nu se știe ce se poate întâmpla. Și, repet, nu cred că îi mobilizează și îi face să fie foarte atent, cu toate că Haralambos a precizat să nu cumva se crede că suntem calificați. Iată, el, antrenorul, vine cu o precizare, spunem, dacă intrăm așa vom avea probleme. Anticipați mereu că urmează și antrenorii, așa a spus și la Mandorlini, a spus acum și despre Haralambos. Haideți să mergem să-l ascultăm pe Elias Haralambos, antrenorul principal din acte, cel puțin, acelor de la FCSB. Apoi ne întoarcem aici în studio. Nothing is finished. It was finished only the first half and now we have the second half tomorrow. The situation now is a bit different because we could analyze the game, our game, and we can analyze the game that we played against them, so we know the team better, as they know us better in this situation. But in my point of view, the game is open, so if 1% we think that we already passed in the other round, we will have big problem. If we don't enter in the pitch with all our energy and all our strength, we'll have problems. So we have to be focused from the first minute because they are a good team. You see, last weekend they didn't play, they took free, so they will be ready for this game. So my players are ready, they are focused, and I believe with the correct attitude and the correct gameplay that we have and the plan, we can manage. But I say again that it will be very, very hard for us. Bun, am revenit în direct, l-am ascultat pe Elias Haralambos. Domnule Sichitiu, vi se pare că e un discurs corect, un discurs de antrenor? E foarte aplicat și, într-adevăr, așa trebuie să discute. Dacă Gigi tăcea, pe filozof rămânea. Pentru că antrenorul ar fi foarte bine dacă ar vorbi o singură voce problemele tehnice ale jocului. Adică el să fie cel care dă concentrarea, nu vă relaxați, nu suntem calificați, mi-a plăcut de dar el. Dar sunt mai multe voci la FCSB. Bineînțeles, sunt mai multe voci. Da, una e cea mai... Una e foarte vocală. Vocală, da. Mai da. Avem și o voce da. Într-un alt studio da. TV, Mihai da. Stoica, și el vorbește acolo. Da. Și avem și vocile antrenorilor. Păi de asta de 5 ani nu câștigă campionatul, pentru că vorbesc pe mai multe voci. Și nu cântă pe mai multe și voci. Nu cântă, asta da, ar trebui da, să... Da, mai mult cântă, vorbesc. Da. Mai mult da, mai mult vorbesc, frasează. Da. Așa, ca echipă, cu totul, vi se pare că e o echipă serioasă, nu? Adică n-au desconsiderat ceva. Nu. Este bine așezată. Antrenorul, sunt convins că în vestiar a discutat cu totul și cu totul altfel decât să spună jucătorilor că fiți liniștiți, că nu avem niciun fel de probleme. Eu mi-aduc aminte că ni s-a întâmplat și nouă cu Iordănescu, antrenor, am câștigat Cupa Campionilor Asiei cu Itihad și am venit și am jucat cu o echipă de pe ultimile locuri și am pierdut meciul acasă. Deci după ce am câștigat Cupa Campionilor. Deci din punctul ăsta de vedere, fotbalul are rezultatele lui imprevizibile și e bine că antrenorul atrage atenție jucătorilor că, într-adevăr, dacă Farul s-a calificat,
Sepsi s-a calificat. Avem două. Încă nu s-a calificat oficial. Conduce e în continuare 3-0, cu 1-0. Domnilor, 3-0 nu mai 3-0 nu e un scor periculos, doar 2-0 e. 2-0 e periculos la 3-0, la 3-0 nu. Nu mai cred nici nimeni nici nu mai crede. Și de asta cred eu că și apoi FCSB-ul are obligația ca să se califice în cupe, pentru că au salarii, investiții, e clubul cu cel mai mare buget din România, deci din punctul ăsta de vedere îi obligă. Și așa că sunt convins că jucătorii și antrenorul se concentrează, sperând că vom vedea o calificare. Geraldo, a revenit FCSB la sistemul cu Companio, cu un număr nou clasic, am văzut că doar în meciurile de Europa, așa l-am văzut pe Companio titular. În campionat preferă să joace cu Băluț acolo, un alt tip de atacant, mă rog, mai degrabă stilul ăla clasic, cum spunem noi, cum spun specialiștii, nou fals, un atacant mai mult mijlocaș. Cum crezi tu că îi se potrivește mai bine celor de la FCSB să joace cu numărul ăsta nou clasic, Companio, pentru că lucrurile au arătat bine cu el în teren în sezonul trecut? Sau ți s-a părut interesant și ceea ce ai văzut cu Băluță, un atacant mai mobil, chiar dacă mai mic de înălțime, dar mai fâșneț, alt tip de jucători? Nu știu, cum vezi tu situația asta din zona asta ofensivă de atac? Mie mi-a plăcut foarte mult prestația lui Companio și cred că pentru FCSB a rezultat foarte bine anul trecut și dacă nu jucau foarte mult cu el. Dar cum am zis, depinde de modul cum vrei să joci și împotriva cui joci. De obicei Băluț e un jucător mult mai mobil, se scoate jucătorul încearcă să scoate jucătorul din apărare, încearcă să primește mingi în spate apărare. Cum am zis, e un jucător diferit pentru situații diferite. Pe parcurs Companio a intrat și a marcat și există deja o legătură între Coman, Miculescu și Octavian Popescu cu el, că deja le cunoaște mult mai bine și cred că relația de joc ăsta e importantă. Pentru un joc de altă din Europa, cred că ăsta vrea să rezolvă cât mai repede joc și atunci cred că parcursul poate intre Băluță pentru a schimba modul de a juca și probabil a pregăti alți meci. Bun, haideți să mergem să-l ascultăm și să-l și vedem și pe Florinel Coman, unul dintre oamenii care au tras echipa după el, atât în finalul sezonului trecut, cât și în acest debut de sezon. Florinel Coman cu declarații înaintea duelului care stă să înceapă în 12 minute FCSB CSKA 1948, apoi revenim aici în studio. Da, clar va fi diferit pentru că jucăm acasă, chiar dacă am jucat doar un meci pe arc, până la urmă jucăm în România. Este dificil că nu avem suporteri alături de noi, dar trebuie să ne setăm foarte bine înainte de meci, pentru că este clar că în turn am făcut un meci foarte bun, chiar dacă am câștigat la limită, dar meciul acesta trebuie să-l câștigăm de o altă manieră. Cum i-ați simțit pe CSKA din tribună, chiar dacă nu ați făcut un joc strălucit, se vedea că puteți marca oricând? Da, chiar așa a fost. Chiar am avut și ocazii de a ne desprinde, dar până la urmă nu trebuie să-i neglijăm. La meciurile acestea, determinarea își pune amprenta în jocul echipelor. Bun, l-am ascultat și pe Florinel Coman. Domnule Sichitiu, e numărul 1 Coman de la FCSB în momentul ăsta? Categoric, este jucătorul cel mai în formă și mă bucur pentru că este un jucător care poate să ajute și echipa națională. Deci, din punctul ăsta de vedere, să sperăm că se păstrează, își păstrează această formă și reușește să înscrie goluri cu foarte frumoase și cu foarte mult, cu un aport extraordinar asupra rezultatului. Bravo lui și să sperăm că o ține tot așa. Bun, Geraldo, la fel ți se pare și ție Florinel Coman numărul 1, nu locomotiva celor de la FCSB? Sau e la fel de important și un Olaru, să zicem, bine, pe un alt post, dar tot așa decisiv? El este suportul lui Coman. E Olaru, dar cele mai multe pase. Scuză-mă. Da, nu are nimic. Adevărat, da, el a devenit un jucător foarte matur. Felicitare pentru celor de la FCSB, că după accidentare
Au reușit să le facă să revină foarte bine, de punct de vedere fizic, de punct de vedere de joc, și asta cred că e cel mai important. Maturitate care se vede la multe momentele de joc, chemare, responsabilitatea de joc la el, vrea mingea mereu, vrea, încearcă să rezolvă, nu are frică de a ține mingea și mă bucur, e un viitor jucător pentru România. Scuze, e o certitudine, da, lui fotbalul românesc, și cred că în puțin timp o să pleacă din România, pentru că valoare are și era important pentru fotbalul românesc să pleci și să arată bine afară. Bun, minutul 20-21 acum, Adana Demirspor, CFR Cluj, 0-0, mă uitam așa ce am putut să trag cu ochiul puțin de cum arată echipa, vorbeam noi despre Muhar, dacă da, ar fi al treilea fundaș central, am văzut că pe faza de construcție e un 4-1-4-1 mai degrabă, acum însă, uite, pe zona de apărare s-a retras Muhar și fac cei de la CFR o linie de 5, deci poate să joace și acolo. Categoric. Cumva, mută sistemul de joc. Adana este echipa care controlează, uite și acum o fază periculoasă pe la marginea careului celor de la CFR Cluj. E echipa care controlează, din ce am apucat să văd, dar CFR probabil că va avea șansele ei dacă va ști să profite pe contraatac. Revenind la FCSB, ar trebui să vină rapid un gol marcat în prima repriză ca să elimine categoric, suspansul ăsta. Categoric. Echipa care va marca prima... La FCSB, vă referiți sau aici? Da, la FCSB. Dacă FCSB marchează prima, cred că bulgarii la 2-0 nu mai speră la calificare. Este extrem de important ca, într-adevăr, FCSB-ul să înceapă cu un gol. Bun. Geraldo, tu cum vezi? E important pentru FCSB să rezolve rapid meciul ăsta, să marcheze, ca să se poată concentra ușor-ușor și pe CFR Cluj? Mă refer aici în aș mai odihni din resurse, din jucători. Eu cred că e important să joace bine pentru continuare, parcurs victorios și jucătorii care câștigă încredere. Nu numai pentru CFR, pentru restul de campionat și pentru cupele europene. Pentru că, de ce văd, FCSB arată foarte bine și dacă joacă bine astăzi, meci care are, da, are miză, dar deja e cu un picior, așa zicem, în următoarea fază. Bun, cam așa este. Așa cum am spus, să le spunem oamenilor, Farul a obținut calificarea în turul 3 preliminar. Dublă victorie cu 3-2, atât pe teren propriu a fost 3-2, cât și acum în Armenia tot 3-2. Minutul 64, Șepși o conduce cu 1-0 pe CSKA Sofia, în timp ce în minutul 23 Adana Demirspor și CFR Cluj sunt la egalitate 0-0. În 6 minute o să înceapă și confruntarea dintre FCSB și CSKA Sofia. Noi o să ne revedem la pauza meciului de pe Arcul de Triumf, la pauza meciului între FCSB și CSKA 1948, și vom continua discuțiile atunci. O să știm și o să putem să sărbătorim atunci și calificarea celor de la Șep. Și domnilor, vă mulțumesc mult pentru prezență. Mulțumesc mult, Geraldo, baftă acolo acum că ești om cu licență. Te așteptăm să profesezi. Felicitări și îți doresc, pe lângă cunoștință, roagă-te să ai și noroc în meseria asta. Mulțumesc mult, mulțumesc. Bun, mergem înainte să mergem pe Arcul de Triumf, să vedem FCSB CSKA 1948, îl ascultăm însă și pe Darius Solaru, apoi ne revedem la pauza meciului. Ne așteaptă un meci foarte greu, cred eu că suntem pregătiți și așteptăm calificarea, dar trebuie să facem un joc bun, solid mâine pentru a obține acest lucru. Este un dezavantaj mare faptul că nu veți juca cu spectatori? Cu siguranță. Cred eu că dacă erau foarte mulți oameni în spatele nostru, era mult mai ușor, dar cred eu că mâine, dacă ne vom face jocul și vom avea un joc foarte bun, cred eu că vom reuși să ne calificăm. Ca
Urile voastre, tu și Coman sunteți cei mai în formă jucători, tu ești unul dintre cei mai lăudați jucători în acest început de sezon. Care ar fi aturile voastre în fața bulgarilor, ținând cont că deja le-ați luat pulsul în primul meci? Da, nu cred că doar eu și Coman, cred eu că toată echipa am avut un început bun de sezon. Sperăm să continuăm la fel și cu siguranță noi am ieșit mai mult în evidență, dar cred eu că cu ajutorul întregii echipe am făcut asta și am avut jocuri destul de bune.